Spovedanie. Cărări întortocheate duc spre nori și e doar una pe care să cobori. Pufosul drum de altădată s-a schimbat în lungi capcane așezate ordonat. Ridic privirea și nu văd lumina, cobor privirea căci mă roade vina. Că am hulit și multe am cobit, râzând de omul ce era nenorocit. O treaptă, 200 și chiar 3 se așternă în fața-mi pracă, parcă trasă din condei. Să ajung la capăt într-o clipă aș fi vrut, dar vina m-a apăsat crunt și n-am putut. La tine, Doamne, vin acum spășit, cu inima și sufletul descoperit. Iertare să-ți cer și îndurare, precum un om ce încet, dar sigur moare. 3 clipe dacă mai am de trăit, 3 clipe vreau să simt lumina ta. Și 10 de ani în care am păcătuit să fie uitați, iertați și acoperiți cu mila ta.